Salutare, prieteni! Astăzi facem un video cu stand-up 2 cu... Nu, stai că nu mai are internet, cu Q nu facem, că el nu cred că se aude. Sper să te auzi în timpul meciului. Stai să dau puțin mai tare, stai puțin. Ok, mă auzi? Ce one-tap frumos. Bă, dar vezi că vorbește în pungă, bro. E din cauza telefonului. Oh, bro, ce râpci ai, bro? Redmi? Bro, chiar se aude prost rău, bro. Nu știu de ce. Hai că suntem buni amândoi. Crezi că mă bați? Mi-a dat cap, bro. Bro, te auzi foarte prost, bro. Nu mai ține mâna pe microfon. Da, te aud mai bine, Hai că ai microfon de la... din gunoi, bro. Ai o flash? Nu l-am luat. Hai că e bine, cred că mă bați, Spune câte like-uri vreți să facem la videoclipul ăsta. 100 câte? 150. 150 facem. 100% facem 150. Mamă, nu da plecunde. Înseamnă că dacă ai la flash-ul ieși tu. Știu. Nice. Bro, unde e al meu? Nu face niciun sound, nimic nu face. Bă, dar bro, vezi că n-ai voie double, bro, n-ai voie double. Ok. Sorry. Nu-i nimic. Știu că mi-ai vrut să câștigi doar o rândă în plus și de-aia, gen. Hai să ne vadă. Bă, sper să te auzi ok, dar cum ai, bro, vocea zice ești extraterestru. Mersi de flash, bro, ți-l dau eu mai târziu. Ce frumos! Cel mai frumos pic din lume. Că bomba. Ce ai spus? Printre. Așa ca cu comeback. Nu, acum ai șanse că e de-abia 3-2. Bro, trimite-mi la mesaje. Real pe ăla. Nimic, am văzut foarte puțin. Poți să ne spui câte ne-ai? 50 de mulți înainte. Ia-l pe ăla. Ia-l și pe ăla. Ia-l și pe ăsta.
7 HP. No, am dat lui pe el. I-am dat 93, bro. Nice try. So close. Bă, sper să se audă acum, doamne, sper să se audă, că dacă nu se aude, mor, bro, mor. Uite cum de mai bine. Așa te auzi, bro, așa, fix așa te auzi. Hai că acum în partea mea, că tu... Da, cei care se uită pe la videoclip, vai, de viața. Ce-o strică, bro, că ești extraterestru, bro. Da, că eu sunt extraterestru. Ia pe ăsta. Da, după ăla. Mersi, mersi. Mi-am dat pe singur. Ești pro player, bro. Ia, sunt bun. A, uite că se de prin sădit. One tap. Bă, ce ți-au dat? 0. Bine, am luat. Hai să facem așa, bro. Hai că eu stau pe... eu joc pe eco. Dă cu să Ok. Oh, fuck. Ți-a plăcut eco-ul meu? Da. No, mi-a căzut internetul la față, dar nu știu ce s-a întâmplat. Bro, lasă, data viitoare fac cu altcineva videoclip, că gen să se audă și cât de cât sound-ul. Mersi de bani. Hai că mergi și bra rău. E foarte strâns. Da, bro, da. What the fuck? Bro, te-am văzut pe minimă în apartament cu aia în apps acolo, gen. Bro. Să băti ce joc de mine, ca idee, gen. Că eu, dacă nu ieșea ca idiotul, te băteam, gen, că nu te ieși în acolo. Un loc că nu s-a discontinuat, dar acum chiar nu verificam, gen. Da. Gen, am făcut aiurea, gen. Cred că, pula mea. Am vorbit prea mult cu gen, doamne, noi. Bro, că n-am văzut. Bro, eu nu mă uit la nu știu ce fac, bro, dar nu mă uit la nimeni, nu. Eu mă gândesc la altceva, gen, stai să iau. Hai, bro, mă bate cu tine. Bro, what the fuck, m-am speriat, am crezut că nu mai te omor, ce drept. Bă, m-am crezut că
M-am tras și eu. Nici tu nu știi ce se întâmplă. Hai că poate... Remontada. Nu, niciodată. Remontada și acum să mă bat prin double. Oi, chill, bro. Bă, ce bună! T-a pus și tu. What? Bro. T-a pus și tu. Deci m-am sacat pe n-am putut. Mă frică. Oi, blea. Aha. Oi, blea, mai dai multe flash-uri. Am o plumă unul. Fără double, bro, fără double, să știi. Fără double. Nice. GG. Eu am fost noob, am fost aici